Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi, din câte vedeți, avem ceva free. Dar ce oare avem free? Un Freebox. Oare credeți că o să pice sau că nu o să pice? Dacă nu o să pice, nici nu știu dacă mai postez episodul ăsta. Cred că o să șterg și ca să deschidem oricum în 3, 2, 1. Nici nu mai pun episodul pe YouTube. Nici nu mai pun episodul pe YouTube pentru că nu mai pun să. Dar cred că o să zic nume. Cine să jucăm? O să încercăm să dăm cât mai multe trucate la Brawl Ball și jucăm toată cu Daryl. Hai să dăm Daryl. Din fericire e meci real, adică că nu ziceți că e ceva meci real și chiar pierdem. Tot primeți meci alții. N-am șanse. Nici nu cred că o să pot să dați așa. Și m-am adus de că se încarcă rapid de jumătate, dar au baronul la care îi pot să găsesc. Cred că în jumătate nu se mai să folosesc de secretul. Oricum să dați așa. Asta chiar a fost aia. Era să ne luăm. N-are gol. M-am dus aici pe tot. Vă rog, mă, nu mă mai bateți. Vreau să dau și un trickshot. Na, poate nu mai încerc un trickshot. Lasă mai bine trickshot-urile pentru că de-abia nici n-am venit din jumătatea mea. Da, ce ai trickshot acela? Cred că o să încercăm cu alt brawler, că vreau să dau un trickshot. Cred că o să încerc Colt. Hai că o să încerc Colt. Și cred că 6 trofeuri o să pierd. Chiar e mult să zic. Nu. Nu, te rog, are să power, să-mi tot. Power 7 să zic. Da, mesaj la lei nu. Aha, nu. Am rupt acolo. Bă, mă enervează. Nu. Bă, dacă nu poți să faci nimic, pasează-mi, bre. Eu nu vreau să sparg, vreau să dau un trick. Mamă, dar ce pilul mai aveți și voi asta? Imediat iau și fac eu așa pe cam 68, adică urmează să fac 68, nu da boxul acela. Și sigur o să filmez și atunci. Acum ai momentul să mă stai, nu chiar. No, n-am reușit nimic. Aiurea au fost aia. Aiurea de tot. Ne-a rupt. Am spart și cam tot de la aia. Acum spargem și la noi, poate nici mai dăm trickshot. Pentru că puteam să dăm acolo gol dacă nu era toate. Am spart acolo pentru băieți. Poate unii băieți. Pasă-mă că stai. Și așa nu poți să-ți dai autogol.
cred că morți s-o dat sau ultima nu bă, da, e nerva morți. Cred că o să joc și o morți. Nu, nu să ne bată de cred că 4 astea. Mortis, bă, da, când cau nu găsesc. Uite-l aici. Cred că mi-am luat și gadget-ul. Cred că știu ce o să fac. Nu s-o treaba o leon. Cred că știu ce o să fac. Pam! Hehehe. Cum mă duc să văd cum se iau minte. Na, pe naiba. Păi n-am cum să am luat. Mă duc să mă încarc aici. Să mă încarc ultimata și vreau mă încarc. Și deși nu o să-o dau, nu o să-o dau. Să mă încarcă pe ultimata. Nu mă, da, multia. Uite, așa. Bun. M-am încărcat-o. Oh, e spart acum. Uite, da. Cred că acum vă targetul. Mă dau target. Hai că da. Targetul. Nu mulți. Na, mor. Nu! Ha. Se pare că n-am murit. Aia, hai că da. M-am dus aiurea. Să vedem dacă se poți da un tic. E încearcă să dăm goluri normale. Bată. Pase. Bă, da, pase, nu, da, pase la... în care pasează... Hai mă, măcar dați gol dacă tot. Da, cred că mai meciul ăsta o să-l jucăm și după aia nu o să mai prelungesc cu trick-shot-urile. Puteți să încercați și voi. Pentru că eu deja am reușit azi cu stun trick-shot, doar că cu noroc, pentru că erau ăia boți atunci. Dar cum jucau zici că erau boți, ăsta sigur nu se dă trick-shot. Nu l-am deloc trick-shot. Deși avea poarta goală. Ce bine m-am dus să iau. Bă, m-am dus bine totuși. Sincer. O să încerc să fac și ceva. Doar că nu prea. Bă. Bine și cu. Mamă, da, coleta e enervantă de tot. Cred că știu ce să fac. O să fiu. Da. Mi-am dat ultimata acolo. Am zis că nu o să o dau, dar a rămas de văzut. Oricum am câștigat meciul ultimul din fericire, pentru că am pierdut, pentru că am încercat să dau trick-shot, dar hai că am reușit dacă e. Da, 8 trofee, am făcut 500 de trofee Mortis, cum îi și la rang 20, adică aveam rang 20. Măcar am câștigat. Cred că o să mai dau un match cu Stu, ca să vedeți dacă reușesc. Să vedem acum dacă mai reușesc. Ăsta este categoric ultimul match, adică 100% mai. Acum hai să încercăm. Dacă nu se închide filmarea, dacă nu, categoric l-au fost ultimul match și nu. Asta a fost aiurea. Și Stu de aia e aiurea de tot. Dar ce de aia? What the... Boba. Și acum mă duc. Da, nu merge ca la moarte și cred că și noi tot să pierdut. Nu, yes. Da, mă. Ce-a reușit să fac acolo? Ciumpinu, am luat și mingea, hai că da. Cred că dacă nu mă înșel, tu faci cel mai repede ultima ta. Nu, Daryl nu face de la repede, decât dacă... De fapt, tu faci și Daryl repede,
Doar că cel mai rapid o faceți tu. Aici trebuie să vă dau gol, aici trebuie să dau gol. Bă, dar ce naiba am făcut acolo? Nu știu, mă omoră, nici n-am știut cum să fixez nimic. Now player, hai că da. Nu știu chiar nici n-a, dar nici bun din ăla, bun. Nu stați. Adică e primul loc local, cred. Ладно, e local 1. Dar cred că e local rău. Dar global nu cred. Cred că știu ce să încerc aici. N-am ce să fac destul. N-am ce să fac de acest tur. Vreau pe... am venit pe... Nu mai am ce să fac. Am venit, uite, Dynamite și Sproutul. Și spune am tot. Destul... Vă dați seama de ce zic că e enervat, nu? Acum, în momentul. What? Nici nu știu ce am făcut acolo. Gol. Da, mi-am luat mare crash, adică nu am câștigat și degeaba am jucat. Am toate meciurile, le-am pierdut în afară de cel Salvator. Salvator al lui Mortis, care a fost cel mai de aur, hai că da. Dar a fost cam cel mai bun Mortis din brawlerii care eu am jucat. Cam asta a fost cu episodul. Din păcate, Freebox-ul nu mi-a dat nici măcar un gadget sau dar cam asta a fost. Putea să-mi de... Stai, nu știu bine. Putea să-mi de pe Genie. Stai, nu pe ăsta, nu pe Brock. Pe ăsta le-am pe... Bă, da, serios. Și aici. Stai, aici nu cred. Da, ce? Și aici. Uite, aici mai puteam să mai dea. Venita am de-abia unul. Dar numai pe amândouă, pe Jessie amândouă, pe Colin amândouă. Și cam în rest amândouă. Deci putea să mai pice foarte multe gadgeturi. Cam asta a fost cu episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, subscribe și dacă dați like pe mic o să vă pice din Freebox, vă pică rău. Hai că da! Na, oricum, oricum imediat trebuie să intru și eu la ore. Deci... Lasă-ta, s-a des.